Folosește codul ADVICE pentru 10% reducere la fiecare comandă de pe stickered.com, de unde poți comanda stickere personalizate, rezistente la apă și pe care le poți lipi pe aproape orice suprafață, iar dacă comanzi peste 50 de stickere, livrarea e gratuită. Ai linkul în descriere. Așadar, îți place de o fată, vrei să-i transmiți asta, dar nu știi cum să o faci și nu știi cum să-i spui fără să par penibil sau să te faci de râs. Am făcut deja un video pe canal despre cum să-ți faci curajul să vorbești cu o fată, dar nu ne vom concentra pe asta în acest videoclip. O să presupun că deja ai curajul necesar după ce te-ai uitat la acel video. Astăzi vreau să-ți spun modul prin care eu am ales să-i transmit mesajul unei fete că vreau o relație cu ea, că vreau ceva mai mult. Nu spun că este singurul mod sau că este cel mai bun, însă pentru mine a funcționat perfect și am o vagă impresie că o să funcționeze și pentru tine dacă îl aplici cum trebuie. Hai să vedem despre ce e vorba. Avem două cazuri diferite. Primul este când doar ce ai cunoscut fata respectivă, nu ai fost prieten cu ea până acum și vrei o relație cu ea. Iar al doilea caz, ești prieten deja cu fata respectivă, doar că nu ai avut curajul să-i spui până acum, sau poate a început să meargă la sală și dintr-o dată parcă arată mai bine de la brâu în jos. Am să încep cu primul caz, cel în care nu erați prieteni deja, doar ce ați început să vorbiți, să vă cunoașteți mai bine, poate ați ieșit la câteva întâlniri, însă tot nu ați ajuns să vă cunoașteți atât de bine. Așadar, cum îi spui că o placi și că vrei mai mult cu ea în acest caz? Răspunsul este: nu îi spui. Eu nu am spus niciodată unei fete că o plac sau că vreau o relație cu ea. I-am arătat mai degrabă. Părerea mea că nu mai ești la grădiniță să-i spui unei fete: știi, eu te cam plac. Vrei să ne jucăm cu lopețicile? Ce vrei să faci în schimb este să-ți asiguri o întâlnire cu ea și să încerci să o săruți la un moment dat pe parcursul întâlnirii. Poate să fie la mijloc sau la final, nu contează. De asemenea, poate să fie la prima, la a doua, la a treia întâlnire, depinde și de vibe-ul dintre voi. În opinia mea, asta este un mod mai clar și mai bun de a-ți transmite sentimentele față de o fată decât să o întrebi dacă vrea să fie într-o relație cu tine. Asta pentru că arată că ai curaj și inițiativa de a face primul pas și ce se va întâmpla probabil după ce se termină întâlnirea este că te va întreba în ce stadiu vă aflați, ce sunteți. Asta îți va face ție viața mai ușoară pentru că e o situație mai bună decât cea în care erai nevoit să o întrebi dacă vrea să fie cu tine. Ești într-o situație în care deții controlul. Deci, ca să recapitulez, dacă îți place de o fată cu care te știi de puțin timp, în opinia mea cea mai proastă variantă este să o întrebi dacă vrea să fie împreună cu tine prin mesaje, apoi o variantă puțin mai bună, dar totuși nu suficient de bună, este să o întrebi dacă vrea să fie cu tine față în față, și cea mai bună variantă este să o săruți și astfel îi transmiți un mesaj direct, în același timp deținând mai mult control. Bun, acum că am terminat cu primul caz, să trecem la al doilea. Ești prieten cu această fată, o știi de mult timp și ți s-au aprins dintr-un motiv sau altul călcâiele după ea și nu știu cum să-i spui că o place. Ei bine, aici este nevoie de o abordare diferită, pentru că dacă o invizi la o întâlnire și încerci să o săruți, e o situație ciudată, adică acum erați prieteni și acum vrei să o săruți. În cazul ăsta trebuie să îi spui față în față cât poți de direct, de sincer și de calm ce sentimente ai pentru ea. Nu încerca să-ți dai seama dacă te place observându-i comportamentul, pentru că e prietena ta, e posibil să se poarte frumos cu tine doar pentru că îți e prietenă, nu pentru că te-ar plăcea. Așadar, cea mai bună șansă a ta este să o întrebi direct dacă simte sau nu ceva mai mult pentru tine. Dar înainte să faci asta, gândește-te foarte bine dacă în cazul în care zice nu, prietenia voastră va rămâne neschimbat. De exemplu, eu am avut vreo două prietene care simțeau ceva mai mult pentru mine și mi-au spus asta, însă eu nu simțeam la fel. Dar pentru mine nu a afectat deloc prietenia dintre noi. Deci, înainte să îi spui că o placi, trebuie să te hotărăști dacă merită să sacrifici prietenia sau nu, în cazul în care nu are aceleași sentimente pentru tine. Am vrut să fac acest video pentru că am primit întrebarea asta destul de des pe Instagram, cum să-i spun unei fete că o plac. Poate că ai curajul, doar că nu știi cum să-i spui, și acestea sunt cele două cazuri pe care trebuie să le iei în considerare și acțiunile cele mai bune, în opinia mea, specifice fiecărui caz în parte. Da, oameni, acesta a fost videoclipul de astăzi. Dacă v-a plăcut și v-a fost de ajutor, vă rog frumos să-l distribuiți mai departe, să vă abonați, bineînțeles, dacă n-ați făcut-o, și să-mi dați un follow la ADVICE pe Instagram, unde puteți, bineînțeles, să-mi adresați orice fel de întrebare legată de viața voastră personală, iar eu voi încerca să vă ajut. De asemenea, dacă ai o problemă urgentă și vrei să primești răspuns mai rapid de la mine, poți apăsa pe butonul alătură-te de mai jos și vei primi numărul meu de telefon unde îmi poți trimite mesaj, iar eu îți voi răspunde în aceea zi. Și acestea fiind spuse, eu am fost ADVICE sau Eddie și până data viitoare, nu uita, pune eu reușită, nu un rateu. Pa, pa!